Iarnă ambroză, vedană metempsihoză. Din Eva se runau sălbatice mere în Deva. Destin ideatic pe axa luată în stăpânire de Ana din Roxa, se holografiază Ra, rostită în femei zazburătoare pe alunișa. Glăsuiră de avatare ce mușcă flămând din soare, destin sublim de-a ninge din plete de regi, de-a ninge nelumesc, să știi că te iubesc. Nepământean te cobor din Danai cu ultimele ploi de gheață din rai. Iarnă, de-un fraget ger cristalizat 144, la puterea mister, vulcanic, puer. Iarnă, ascunsă, în focul pe care îl torni din mâinile tale, sugrumate mâini regale și înfometate de țesături agonizate, țesături deșirate, octogonal, de regele Baal, de pe trupul ei, jumătate zeu, jumătate astral, rupte cămăși de gheață în noaptea de opal. Noapte de iarnă Taria, menită geometrical, cu 9 lune, așternuturi pictate, când mă respiri din carnal, lune ninse pe pământ apărinse, de mâinile care te dor, până ce ghețarii devin cascade și alunecă în eter, până ce focul tău de gheață se preface în oglinzi curgând despre cer, stelele cresc ca iarba verde de acașa, copacii devin comete desplătite frunze și rădăcini ascete, izvorâte de pe alte planete, până ce pădurile se strâng încete meteorice plutind, păreludiul dansând din inelele lui Saturn. În iarna metempsihotică arzi de mine frig universic în focul din turn. Dincolo de tine, ninge astral. Dincolo de astral, ninge trupul ei egian, 9 luni din an. Prin ploi ilire cosmogonale curg limbile lumii pe pământ, neasemuit să fii destin. Pe tâmpla stângă blasfemică ruguri de gheață revii. Cu mine lumea ta va arde în ghețari vorbitori apocaliptici, metamorfozați în viori. Zorii se vor zdrobi de gândurile înveșmântate în cauzal, eterenal, până la cea din urmă noapte de iarnă regală, când zeul Baal, Shawa, va încăleca pe era boreală și care de foc
va smuți asteori din cosmos, izvoare, sermă, înarmate, pământuri vor cădea în cer deposedate. De ultima rugă, înălțat în astral, în turnul lui Saturn, Baal, rege solemn, moștenitor legitim din ultima cometă, fiu născut în iarna cosmică ascetă, Baal, regal faur, cu girul făuritorilor de arme metalice, topite de înscrisurile ascunse în nouă lune, octogonal, decriptate, nebănuite, nebune rune. În noaptea de opal, gheața se topește sarmis geometral, arme se topesc de focul carnal al iernii metempsihotice. Minereu nesarhic rostuit în Baal prin metal. 144 de mii de cuțite egotice, apoteotice cuțite adăpostite în pelerine făurite din cămașa ei de noapte. Din zăpezi sângerii metalizate în focul mâinilor pe trupul zeiței Ai te dor. Arme din țesături agonizate, cristale în vocale de lapte, țesături rupte din eter, smulse părți lichide de cer, arme de gheață comandate pe nupțial, înfrigurat ascunse de privirea zeului Baal în șa. Cuțitul Za din sânge Ai se face arma ce va stăpâni iarna lilită, furba surzită de apele ce cad în zăpezi pe pământ. Apă de gheață getara din prima femeie cu primul ei gând, încolțit în oglinzile ce săgetează cuțite morfice, cuțite ofrande altarului zeesc Ai, cu aripi două din șase oglindiri de nouă ca trei, până la o eternitate revii. Cuțite anastarse, vise proscrise, ninsori din 144.000 de sori. Apocaliptică ninsoare, apoteotică înstrăinare, oceanele se ning în soare, metamorfozându-l în ghețare avatare. Cuțite sortuite să apună ultima rugă a semințiilor hatane către zeița Ai, criptografiate simeric în lună. Cuțite topite de ultima sărutare nebună, ultima noapte de iubire în iarna nepământeană eternă spre marele târziu. Un ultim sărut azuriu pe umărul azur al zeiței Namur. Ungurei albe temple de zei treziți de o unică iubire
lune. În neștire vin să se adapă din ritualul feeric de se împovăra cu luceferi. Picurate blesteme în genesisul zeului Baal, rece din ultima cometă, peste care iarna ascetă a plâns hexagonale în străinate îmbrățișări carnale. În ultima noapte namură, când lumile se adăposteau hadean în jurul cometei, agonizând în lutul terian, în ultima iarnă namură, ningea cu povești zamole, metempsihotic împletite vedane, părălinse lacrimi în cupa de gral din sufletul zeului Baal. În cea din urmă noapte, când iarna se ningea pe sine, în toate cele nouă lune și ruine, de vage attic, prin cristal lichid și două cuțite glăsuind, se povesti cum că în cea din urmă noapte, când ea se încorona regină de Ai, zeul Baal muri.